ăsta, mâine o să vedea licența, noi banii a 840.000. A zis, e mai bine să-i puneți într-un contract, ceva de bună credință, în caz să pierdem la o instanță civilă și că o instanță civilă pune în executare acea sumă, noi îi plătim, deci nu suntem de rea credință. Raul, nu mai mănânci, tata? Nu mai papi? Iubitule, tata. Haide, trezește-te să papi. Raul. Raul. Nu mai papi, tati? Haide. Trezește-te, haide. Haide. Hai să papi. A dormit așa la masă? Așa, tati, trezește-te, haide. Mama, gata? Hai. Nu mai vrea, gata. Ce-a dormit.